Bună ziua, dragi telespectatori, internet spectatori. Vroiam să mă dau cu părere la ce se întâmplă, cum ce se întâmplă, ce și-a spus domnul Ion Ceban. Ascultăm, nu mult, că nu mă interesează ce și-a spus despre politică, e mult de ascultat și nu prea are sens. Ok, ascultăm. Și când am spus măscărici, măscăriciul de durbală. Și când am spus măscărici, și el, cineva i-a numit măscărici. De la ora de ras, Ora de ras. Ras. Cine rag? Vașile. Când le mânca. Mușa, Mișa. El așa a spus. Este politic. Om public. Spune asta în public. Asta e destul de grav. de fâs. Oră de fâs. Lingi cur, Cătălin Lungu, 0. Foarte urâtă expresie. Lingi cur, Cătălin Lungu. Să închipui un primar de oraș să exprime așa. Pentru și 2. fata asta stă alături, ține așa o poziție pentru de autoritate, tipă. Tovarășii Nata Albot și Nu e că ești de-am tovarăș, ok, că poți spui tovarăș și așa mai departe, dar nu? Cum poți să-ți permiți un primar de oraș, funcție publică, să te exprimi în așa mod? Pe urmă, se vede, chiar și după față, se vede că e om rău, nu știu cum așa, are, nu că e om rău, dar are energie rău, da? Transmite așa o tipă, parcă din anii 90 cu bandiții, tot pe jezne și așa mai departe. Se vede așa energie de asta jostcă, cum. Chiar și dacă te uiți la mână, mușchi n-are, dar la față tătăi spune fața, înțelegi? Mai mult ca mușchi. Mușchi nu trebuie și jostchi și rău. Eu, fata asta așa ține interesantă. Prosta nu-i normal. Cine l-a ales? Cine a dat voturi? Вообще sunt alegeri în Moldova, nu? Nu știu. Asta e neadecvat, nu? Urmă era Igor Dodon, când vorbea, parcă grăie cu proștii. Nu știu. Nu știu. Ok. Asta vreau să spun. Îmi pare rău că e că votează așa astfel de oameni. Ăștia care au funcții publice, ei trebuie să fie mai politicoși, așa, mai hâtri. Nu să apustească, dacă grăim moldovnește, la așa niveluri de vorbit, da? Părerea mea asta, personală. Și eu aș vota un băiat așa cu minte, care la școală era bravo, așa, liniștit, dar bandiții trebuie de dat într-o parte. Prosta în Moldova nu poți să-i dai, că ei au putere, au sfiazuri, vin la tine acasă, te găpjesc, te fac. Așa și țin în mână lumea. Lumea nu poate să facă nică. Nu poți zici nică. Te presuiesc, te bat, te închid și așa mai departe. Nu zic că e minat dânsul, zic că în general cum e situația și așa mai departe. Poate e așa, nu știu. Ladna, cum am atems public, înțelegi un video pe internet ca să zic cum îți păzvălești așa să grăiești. Eu nu afirmez nică, eu prost arunc cuvinte în aer și все.